Salutare tuturor și astăzi vom face Pro Evolution Soccer 2016 demo. Probabil vă întrebați de ce nu am făcut cu FIFA, stați liniștiți, demo-ul cu FIFA va apărea mâine, însă am decis să fac astăzi demo-ul cu Pro Evolution Soccer pentru că mâine va fi release date-ul jocului și să vedem, să ne facem o impresie dacă merită sau nu să luăm jocul ăsta. Hai să vedem ce echipe ne-au pus la dispoziție pentru demo. Băieții de la Konami, avem Naționala Franței, Naționala Braziliei, Bayern, Roma și Juventus. Probabil vom merge cu Bayern pentru că nu se află în demo-ul de FIFA 16 contra celor de la Juventus. Să vedem graficile, intro-ul, să vedem. Wow, graficile sunt super. Wow, chiar foarte bine pus la punct, detaliat. Un joc arată super. Capitolul ăsta sunt mai bine decât FIFA, la capitolul grafică. Impecabil. Nu știu cine e Kurt ăla, asta mă îndrăzează. Gaudino, știu cine e. Da. 88 iar Alcantara, wow. Da. Mamă, cât de real e Benatia să-mi bag piciorul. Uite frate, la grafică e de 10 ori mai bun decât FIFA. Bănuiesc cu ăsta centrez, da. Să mă obișnuiesc un pic cu butoanele. Dribblinguri. Wow, through ball. Aoleu, am intrat prin alunecare foarte bine, fără să vreau. Din reflex am intrat cu cer. Opa. Opa. Avem aruncarea de la margine. Haide. Nu se pot face dribblinguri? Revin. În fine. Alau comentatori. Wow. Bine. Ah, nu merge. Hai, Robin. Robin. Am centrat, am uitat. Am uitat. Mamă, ce bine mă pregăteam. Hai, Robin. Oh! Foarte bine. Centrează. Centrează. Ci. Încercăm un șut cu Xavi Alonso. Oh! Oh! Grafica este... Am blondus Xavi Alonso. Deci grafica, fețele jucătorilor, să zic de oricâte ori, e genial.
Ce a fost aia, bă? Oh, am recuperat. Medi. Medi. Bun, bun, bun. Ce face, bă, ăsta, bă? Oh, boating. Oh, foarte bine. Centrează, centrează. Și gol! El Kaiser, Kaiser era Beckenbauer. Thomas Müller. Ce frumos. Ce frumos, hai să ne uităm la relare. Robin. Robă în concentrare, lobată, scăriță și mâna. Foarte bine. Putem să-i dăm drumul? Pauză. Avem 1-0, urmă încă de Thomas Müller și Marchizio este foarte blond, foarte deschis la culoare. Thomas Müller este vizionat, dar graficile sunt impe fucking cabile. Uite, Alcantara nu prea l-am văzut. Nu prea sunt obișnuit să fac dribblinguri și chestii de genul ăla. Nu știu cum să fac skill-uri. Ah, uite că am bine. Bine blocat, ball time. Neuer. Mâna frumos pentru Robben. Du-te! Hai, mă, faci și tu ceva! Oh, golazo! Franck Ribéry! Ce frumos Ribéry plasează mingea sub Gianluigi Buffon. Doi-zero. Haide, Boateng. Opa. Nu. Mamă, ce gol ne-am luat. Da. Unde mă, Thiago Alcântara? Hai, bă, nu pot să fac un skill ceva. Ah, cred că știu.
Trebuie să țin apăsat pe R. Deci trebuie să țin apăsat butonul analogul drept. Stickul drept, mă rog. Uite, uite! Medi! Mamă, ești nebun! Se schimbă treaba, mă, băiatule. Da. Uitați-vă un pic la grafica asta. Hei. Nu cred. Mi-am luat-o. Carlos de vezi, galează în ultimul minut. În ultimul minut, e minutul 80. Hai să nu jucăm cu focul, că poate pierdem meciul acum la final. Penalti! Ce am centrat? Ah, putu șutul schimbat. Ai, ce fain. Nu ești cu ea afară, mă. Bine. Și s-a dus meciul 2-2. Să vedem, avem penaltiuri, avem ceva. Ah, bun. Se pare că asta a fost tot pentru demo-ul de Pro Evolution Soccer 2016. Dacă v-a plăcut, lăsați-mi un like la video. Spuneți-mi în zona de comentarii, vă place, nu vă place Pro Evolution, grafica cum vi se pare. Abonați-vă canalului, aveți acolo butonul de subscribe, unde vă rog să îl omorâți. Până data viitoare, numai bine!